Salutare! Leapșa a ajuns la mine. Eu sunt Ciprian Teodorescu și îl joc pe Adrian Păun în Iubire cu parfum de lavandă. La sfârșitul sezonului 2, Lăcri m-a convins cu greu să particip la nunta Claudiei și a lui Traian. O nuntă foarte frumoasă. Eu eram efectiv copleșit de vină din cauza accidentului, pentru minciuna pe care am spus-o, dar Lăcri mi-a fost alături. Se pare că Adrian al nostru își va găsi așa un fel de liniște. Sau poate, de ce nu, chiar fericirea. Dar asta nu putem să vedem decât din 12 septembrie, când începe un nou sezon din Iubire cu parfum de lavandă. Așa că fiți cu toții pe fază, pe Antena 1. Eu pasez leapșa mai departe la Lăcri. Ana Turcu, ești pe recepție. Vă pup, vizionare plăcută. Fiți cu noi!